În ținutul acela erau niște păstori care stăteau afară în câmp și făceau de strajă noaptea împrejurul turmei lor. Și iată că un înger al Domnului s-a înfățișat înaintea lor și slava lui a strălucit împrejurul lor. Ei s-au înfricoșat foarte tare. Dar îngerul le-a zis: nu vă temeți, căci vă aduc o veste bună, care va fi o mare bucurie pentru tot norodul. Astăzi, în cetatea lui David, vi s-a născut un mântuitor, care este Hristos Domnul. Iată semnul după care îl veți cunoaște. Veți găsi un prunc înfășat în scutece și culcat într-o iesle. Și deodată împreună cu îngerul s-a unit o mulțime de oase cerească, lăudând pe Dumnezeu și zicând: slavă lui Dumnezeu în locurile prea înalte și pace pe pământ între oamenii plăcuți lui. Amin. Vă rog să reocupați locul. Capitolul 2 este mesajul de Crăciun și de sărbătoarea nașterii Domnului Iisus, care se citează tot mai mult și tot mai des, pentru că exprimă foarte natural aceste întâmplări. Nașterea Domnului Iisus, pentru că vreau să fiu scurt, nu este doar începutul unei povești frumoase de Crăciun, unui colind plăcut, începutul unei sărbători numai cu lumini, ci este începutul planului lui Dumnezeu de mântuire dus la îndeplinire. Noi totdeauna cântăm colinde pentru pruncul născut în iesle, dar niciodată nu vom putea înțelege ce s-a întâmplat în spatele acestui eveniment, în eternitate. Și vom vedea pe parcursul mesajului cum veșnicia a reușit să intre în timp. Cum s-a întâmplat lucrul acesta? Când cel infinit s-a lăsat cuprins de brațele unei mame, Fiul lui Dumnezeu. În seara aceasta aș vrea să mă axez pe nașterea Domnului Iisus, dar într-o manieră diferită, unele semnificații greu de priceput, dar totuși, prin Duhul lui Dumnezeu, El să ne descopere adevărul. Nașterea Domnului Iisus din Luca, capitolul 2, este foarte relevantă pentru noi. Este planul lui Dumnezeu dus la îndeplinire. Este intrarea lui Dumnezeu în istoria omului. Ioan 1:14. Și cuvântul s-a făcut trup și a locuit printre noi plin de har și de adevăr. Și noi am privit slava Lui, o slavă întocmai ca slava singurului născut din Tatăl. Eternitatea, Dumnezeu, veșnicia a venit în istoria omului. Știți ce este frumos și ce exprimă mesajul nașterii Domnului Iisus? Că Dumnezeu nu a dorit să ne mântuiască de la distanță. Nu a vorbit doar din cer, doar deasupra. Unde e Dumnezeu? Deasupra, undeva în cer. Ci a venit El însuși pe pământ. A intrat în fragilitatea ființei umane, asumându-și foame, oboseală, durere și lacrimi. Acesta a fost Fiul lui Dumnezeu. În pruncul din Betleem, frați și surori, vedem cum veșnicia intră în timp, lucru imposibil de priceput, dar care s-a realizat. Și chiar cum infinitul s-a lăsat cuprins de brațele Mariei, de Fecioara Maria. Nu vom putea niciodată înțelege lucrurile acestea. Nașterea lui Iisus este împlinirea promisiunilor lui Dumnezeu. Isaia 7:14. De aceea Domnul însuși vă va da un semn. Iată, Fecioara va rămâne însărcinată, va naște un fiu și vei pune numele Emanuel, Dumnezeu cu noi. Emanuel. Știți ce vrea să spună lucrul acesta? Că avem ocazia nu doar să vorbim despre Dumnezeu, să știm despre El multe lucruri, ci să putem vorbi cu El. Este un detaliu foarte important, pentru că dacă vorbești despre Dumnezeu, poți să vorbești nu altceva decât despre măreția Lui,
cât de mare este El, cât de splendoarea Lui, măreția și lumina care îl înconjoară și tot ce este El. Dar când vorbești cu El, acolo poți să spui necazul, durerea. Acolo poți să spui falimentul. În fața Lui spui sufletul și vorbești cu El. Asta înseamnă Emanuel. Ne-a mântuit nu doar de la distanță. Nu a vorbit din cer. Aici sunt, ascultați-vă. El s-a coborât, a venit însuși, a intrat în fragilitatea firii omenești. În pruncul din Betleem, veșnicia intră în timp. Nașterea Lui este împlinirea promisiunilor lui Dumnezeu. Putem vorbi cu El. Dumnezeu nu este deasupra noastră, ci este cu noi și pentru noi. Îl simțiți pe Dumnezeu acum de sărbătorile acestea, cu tine și pentru tine și alături de tine? Așa să ne ajute Dumnezeu pe plan spiritual să simțim. Locul nașterii este la fel de grăitor ca evenimentul însuși. De ce într-o iesle? Luca 2, versetul 6 și 7. El măcar că avea chipul lui Dumnezeu, totuși nu a crezut ca un lucru de apucat să fie deopotrivă cu Dumnezeu, ci s-a dezbrăcat pe sine însuși, a luat chip de rob, făcându-se asemenea oamenilor. Făcându-se asemenea oamenilor. De ce într-o iesle? Nu este întâmpinat de regi, ci de păstori. Aceasta ne spune un lucru foarte important. Acesta ne arată tipul adevărat al lui Dumnezeu. Smerit, accesibil, foarte important și apropiat de cei simpli. De mine și de tine. Nu s-a dus în castelul lui Irod. Nu s-a dus la oamenii bogați ai vremii, ci s-a descoperit păstorilor din câmp. Oameni obișnuiți ca mine și ca tine. Asta înseamnă că Dumnezeu este accesibil. Ne putem apropia de El. El s-a dezvăluit. Dumnezeu este smerit. Filipeni 2, începând cu versetul 6. El măcar că avea chipul lui Dumnezeu. N-a crezut ca un lucru de apucat să fie deopotrivă cu Dumnezeu și s-a făcut om. S-a dezbrăcat de pe sine și s-a făcut om. Iisus se naște smerenie pentru a ne arăta mântuirea, că mântuirea nu se câștigă prin statut, prin putere, prin religiozitate, ci prin har. Mântuirea nu se câștigă prin statut, că te-ai născut într-o familie de credincioși. Mântuirea nu se câștigă prin putere. Am putere, am influență, am autoritate, am bani, deci pot să fac ce vreau. Ci mântuirea se câștigă prin har. Prin harul lui Dumnezeu. Filipeni 2:8. La înfățișare a fost găsit ca un om. S-a smerit și s-a făcut ascultător până la moarte și încă moarte de cruce. Iesla ne confruntă cu întrebarea și mă confruntă pe mine și pe tine. Iesla în care s-a născut Domnul Iisus, ca o metaforă, este un loc pentru Iisus în inima ta? Este un loc pentru Iisus în inima ta? Această întrebare a fost pusă acum 2000 de ani, când Maria și Iosif s-au dus să nască pe Mesia. Aveți un loc pentru noi? Nu avem. Nu avem. Totul este ocupat. Nu avem timp. Mesajul acela te întreabă și pe mine și pe tine azi. Este un loc și ai un loc pentru Iisus în inima ta? Sau îl punem la periferia vieții noastre? Gândește-te în seara aceasta. Luca, capitolul 2, începând cu versetul 11. Astăzi, în cetatea lui David, vi s-a născut un mântuitor. Ce îmi spune cuvântul acesta? Astăzi. Nu mâine. De ce nu într-o altă zi? De ce nu când oamenii poate sunt mai buni, mai receptivi, mai capabili de a înțelege lucrurile spirituale? De ce astăzi? De ce oare? Știți de ce? Pentru că Dumnezeu nu caută oameni perfecți. Dumnezeu nu așteaptă să vină la El oameni perfecți, ci El face diferența. Care? El vrea să creeze perfecțiunea în tine. Ca să vii la Dumnezeu, trebuie să fii așa cum ești, cu păcatele tale,
Astăzi, dar azi n-am timp, dar azi nu sunt pregătit. Nu, Dumnezeu a venit la vremea potrivită. Astăzi, în cetatea lui David, s-a născut un mântuitor. De ce? Ca să creeze perfecțiunea și desăvârșirea în mine și în tine. De aceea pocăința și Dumnezeu este accesibil oricând dorești. Dacă aude cineva glasul meu și deschide ușa, voi intra la el, voi cina cu el și el cu mine. Iisus s-a născut nu doar să călăuzească și să inspire pe alții, ci să mântuiască. Să mântuiască. Și acum aș vrea să mă apropiu de final. Și să punem într-o analogie ieșirea Domnului Iisus, nașterea Lui, care este în umbra crucii Domnului Iisus. Crăciunul fără cruce, frați și surori, se transformă într-un sentiment. Iar crucea fără Crăciun nu poate fi posibilă. De aceea, nașterea lui Iisus este deja în umbra crucii. El, când s-a născut, pruncul, înfășat, în scutece, este mielul lui Dumnezeu. El la prefigurează altarul de jertfă. Încă de la început ne arată că iubirea lui Dumnezeu este o iubire care se duce până la capăt. Știți de ce s-a născut Hristos? Ca să moară pe cruce. Când nașterea Domnului Iisus s-a împlinit în mintea lui Dumnezeu și în imaginea lui Dumnezeu, era deja evenimentele crucii, durere, plâns, necaz și sânge vărsat. De aceea Crăciunul nu este doar o sărbătoare a emoțiilor, ci este o chemare la convertire. Și acum, dacă Dumnezeu s-a coborât atât de jos pentru noi, El ne cheamă la fel să ne coborâm jos la oamenii care au nevoie de ajutorul nostru. Să coborâm spre aproapele nostru, să iubim, să iertăm și să slujim. Asta a făcut Iisus când s-a născut în Ieza din Betleem. A iubit, ne-a iertat în umbra crucii și să putem sluji. Și ne-a slujit și s-a jertfit pentru noi. Mesajul Crăciunului nu te întreabă ce știi despre Iisus, ci te întreabă ce faci cu Iisus. Nu te întreabă cât știi, câtă religie știi, de câte ori mergi la biserică. Mesajul Crăciunului este ce faci cu Iisus. Îl ții afară sau îl primești înăuntru? Îl primim sau îl refuzăm? Îi oferim un loc sau îl punem la marginea vieții noastre? Și ultimul punct. Este foarte profund această idee. Ioan 1:5. Lumina luminează în întunericul și întunericul n-a biruit-o. Și aș vrea să vă traduc lucrurile acestea. Ce? Pentru că suntem foarte obișnuiți cu limbajul biblic a Scripturii. Ce înseamnă asta? Oricât de adâncă ar fi fost prăpastia și întunericul omenirii, oricât de mare negură și în oricare colț al universului am fi fost ca oameni păcătoși, ce mai important, Dumnezeu a ales să se nască exact acolo. Oricât de adânc ar fi fost noaptea omului, întunericul, Dumnezeu a ales să se nască acolo, unde am fost noi. El s-a smerit, n-a spus, eu sunt sfânt de 3 ori sfânt. Ce face? Nici vorbă, nu vreau să aud de voi. Ci prin nașterea Domnului Iisus, oricât de adânc ar fi fost noaptea omului, sufletească, El acolo s-a născut. În noaptea aceea adâncă. Putem pricepe adâncimea acestui mesaj? Ce înseamnă Crăciunul pentru noi, nașterea Domnului? Dumnezeu a ales să se nască exact acolo, Crăciunul. Este declarația lui Dumnezeu. Știi ce declară Dumnezeu? Te iubesc și vin la tine. Vi s-a întâmplat să auziți aceste cuvinte tineri sau să le spuneți? Te iubesc și vin la tine. Asta înseamnă Emanuel. Te iubesc și vin la tine. Și a venit și primul lui pas pe pământ
a fost exact de această sărbătoare. Nașterea lui Iisus este invitația la credință, pocăință și viață nouă. Ioan 1:12. Dar tuturor celor ce l-au primit, adică celor ce cred în numele Lui, i-a dat dreptul să se facă copii ale lui Dumnezeu. Vă iubesc și vin la voi. A spus Domnul. Pentru că El a venit la noi, putem să cântăm în seara aceasta și să avem o seară de colinde. Mulțumim lui Dumnezeu pentru dragostea Lui. Pentru că El a venit, pentru că ne-a iubit. Domnul să vă binecuvinteze. Amin.